Salut toată lumea! În episodul de astăzi, eu cu Zeni ne-am angajat la un restaurant, adică Mac. Bine, o să vedeți mai multe în clip, ce am făcut acolo, ce am făcut, ce am servit. Eu sunt David și vă las cu clipul. Vizionare plăcută! Neața, Zeni! Mamă, ce mă doare burta! Neața! Îmi doare burta, pe tine nu te doare, mi-e foame, dar și mie mi-e foame. Nu mai am niciun bani pe card, dar cum i-am cheltuit? Mamă, dar și mi-e foame, mai avem ceva de mâncare? Frigider? Bă, da. Nu avem nimic în frigider, Doamne, frate, ce-mi foame. Nu avem nimic în frigider, da. Zeni, n-ai vrea să ne... Nu știu, ai vrea să mergem până la McDonald's să vedem dacă putem să ne angajăm? Ba da. Păi haide. O lăsăm pe miții aici? În fine. Hai, urcă mașină. Nici bani de benzină nu prea mai am. Zeni, de ce dai așa? Bagă-te în ea. Mamă. Pare puțin se strică mașina asta. Mi-e foame, dar și mie mi-e foame. Poate ne dă ceva de mâncare la Mac. Nu cred. Cum ar fi să ne angajeze? În fine. Unde ești? Te-ai dus deja. Bună ziua! Hai aici, Zeni, nu te du la ala. Iertați-o pe prieten. Zeni! Poate nu ne mai angajează din cauza ta. Au! Și dai mă în mine. Dar vină încoa, Zeni, Zeni cu minte, Zeni cu minte. În fine, bună ziua, vreți? Dacă puteți, vă rog frumos, să ne angajați și pe noi. Dacă puteți și pe fata asta. Are probleme cu capul. Vă rog frumos. Că n-am mai mâncat de vreo 2-3 zile. Bună ziua. Da, șeful este în birou. Mergeți în birou. Hai, odată. Da, Zeni, angajează-ne. A zis că să mergem la șeful în birou. Vino pe aici. Bună ziua, colegi, cred. Vino încoa, angajează-ne. Zeni, ușor, Zeni, ușor, să nu dai cu capul, cu oricum. Vino încoa. Hai să batem la ușă. Cioc, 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 cioc. Papa. Hai, intrați să zică bună ziua. Bună ziua, domnule. Manager, cred. Zeni, stai cum te sărmâna, da. Ne-a trimis colega aici să ne angajăm sau... Bună ziua, aici în chest aveți formularele de angajare. Tot ce trebuie să faceți este să-l completați. Ce faci, bre? Zeni. Zeni, stai cu minte. Uite, ne-a zis că are aici în chest, uite, ia-ce tu din chest și formularul. Au. Din chest și hai că să-l completăm, haide. Nume. Cum te cheamă, Zeni? Star. De unde ai capul ăla? Ok. Opa. Bă, dacă tu mie să-l completez, fraților. Experiență, cred că la gătit se referă, nu? Level. Îi dau un level 3. Adică am gătit la mama. Ocupații. Să mă plimb, nu știu, opa. Să mă plimb. Și mă enervează. Au, Zeni, n-am terminat. Ce dai? Gata, stai alea, că mai am puțin. Oraș de Lordcraft. Gata, vi le punem în chest. Gata, da, Zeni, da. Punem în chest. Ai pus-o de mult. Așa, ce trebuie să facem acum? Mâine puteți veni la lucru, începând cu ora 10. La revedere. Zeni, ne angajați! Ura! Dar lasă măcar capul de unde l-ai luat ei, da. Lasă capul acolo. Dă-l jos. Așa, bravo, lasă-l acolo. Scuze. L-ai lăsat, nu? Da, sigur. În final, hai să mergem. La revedere, trebuie să mergem. Hai, Zeni, să mergem. Cine e Zeni? No, hai să mergem acasă. Așteptăm să se întunece, da. Mergem, hai să mergem, Zeni. Uite chiar cu mașina. Zeni, trezește-te! E 10 și 20. Ce?
La muncă, haide, vino repede. Vai, am mașini întârziat. Miți, iei mâncare acolo în bol. Hai, Zeni, hai, repede, repede, repede. Haide. Zeni, trezește-te. Trebuie să mergem la muncă acolo. Mama, am întârziat, e 10 fără 20. Nu, e 10 cu 20, în fine. Miți, iei mâncare în bol. Hai repede, mamă, Zeni, dar nici alarma nu a sunat. Da, eu măcar am telefon, n-am telefon. Bine, conduc tu, Zeni, hai. Să las că conduc eu. Uf, frate, trebuie să te trezești și tu. Știi că eu nu pot să mă trezesc. Da, frate, din prima zi am întârziat. Poate să ne ierte mengerul sau nu o să... Da, în fine. Vino încoa, Zeni. Hai să salutăm pe colegi. Bună ziua, colegi, bună ziua, bună ziua, bună ziua. Bună. Mergeți în birou, la manager, să vă spun ce trebuie să faceți. Ok, Zeni, vino încoa. Zeni, ești de acolo. Stai că mă... Slaut, sau ce ție. Bună, angajato. Hai, Zeni. De unde la burgerul ăla, dar în fine. Bună ziua, domnule manager, ne scuzați că am întârziat. Bună, tot ce trebuie să faceți este să faceți mâncare. O să vă spună colegii ce trebuie să faceți. Da, am uitat, toți colegii au concediu, așa că o să fiți singuri. Zeni, o să fim singuri la McDonald's. Ok. Și banii când o să primim? Banii o să vă dau peste 2 zile. Dacă vă descurcați, cam 1000 de lei. Persoana, adică 2000 de lei. Ok, nu, Zeni? Ok. Hai să-i așteptăm pe oamenii ăștia. Hai, veniți, colegi. Angajat în McDonald's. În ce ăsta aveți hainele? Duceți-vă să vă schimbați. Ce haine, Zeni? Bă. Ce-i, Zeni? Tu și cine e tata? Nu. Zeni, de unde ai arcul ăla? Zeni, stai cu minte. Iertați-o pe prietenul meu. Hai, Zeni, ia-ți un costum de aici și hai la baie. Mamă, Zeni, cum arăt? Ia, cum arăt să se... Doamne, cum arată Zeni? Bă, dar și ce îmi place mie, că sunt mai negru la culoare. Nu mai dați din mine, Zeni. Taci, mă, taci-o. E frumos. Da, e frumos. Zici că e de la Wish. De tofu. Bine, la revedere, doamna angajată. Zeni. Au. Stai cu minte. Mamă, ce bine, stai aici, e răcoare. Bună ziua, ce doriți? Cu cine vorbești, Zeni? Zeni? Ce cu toată lumea asta aici? 3 burgeri. Diat. Da, fa. Da, bine. Aici mi-a zis, parcă nu aici. Imediat 3 burgeri. Na, ei cu toți la pachet, că rapid. Bine. Na, luați de aici, imediat, doamne, imediat. Da, cum zice Zeni. Da, următorul. Mamă, dar vezi câtă lume e aici, uite și ăla e de... De ce stă omul așa? În fine, Zeni, hai să facem repede, vino în bucătărie, am nevoie de ajutorul tău. Vino repede. Uite, ia de aici carne. E repede că cred că... Mamă, Zeni, ce bine că am terminat. Da, mama, astăzi mă doare și capul, și noapte, vezi, a plecat toată lumea. Am avut o zi grea, da, hai să mergem. Sincer, da, mai avem o zi și gata, haide, Zeni. Unde e mașina? Acolo. Hai să mergem, am avut o zi lungă.